Viu voi face, cursuri de boxer voi poate vom face. Așa-i moda. Așa-i moda. Nu ne temem de nimica, doar de șoareci ne e frică. Așa-i moda. Așa-i moda. Nu prea citim ziarele, dar citim serialele. Așa-i moda. Așa-i moda. Știți ce așteptăm de mult? Așteptăm cu nerăbdare să fie ordine în țară, să se renoiască alianța, care slavă ca asta, să intrăm în Europa și să deie Dumnezeu, măcar una dintre noi, ca să fie un an sau doi prezident în Chișinău. Cerem urgent să se aprobe în Parlament, ca orice tânăr contemporan să aibă diplomă de bucătar. Așa-i moda. Așa-i moda. Dar eu mă gândesc așa, și tot românul și cu velestimul alta, simpli de cât să-ți mai rămâie. Dar bine ar fi să apeși pe buton și mămăliga e gata. Coliciunea ne înconjoară, iar foamea dă-ne dreptul. O minută de reclamă, la un prânz gustos vă cheamă. Pregătiți lingura cea mare, pofta în pui la fiecare. Oameni buni, la felul întâi pentru toți, zeamă de pui. Apă, multă, pui. Pui, pui. Și un pachet de sare, pui. Pui, pui. Și mesteci, înainte și înapoi. Înapoi și înainte. Ei, ce să mai pui? Buriană încă nu-i? Țăi, măcar doi în farfurie, doar așa, de cudulie. Nu, zamă de pui să fie. Dacă Galina Blanca pui, nu pui. Carne n-a fost și nici nu-i. Dacă nimic n-ai, nimic nu pui. Nu pui. Nu mai sta. Pui de așa, capacul pui și gata-i zeama de pui. Oh, zeama de pui. Serviți, nu vă rușinați. Încetișor, să nu vă